De ce s-a întâmplat aici? Ce-o găsit în șură? Nu știu nimic, mă cântam auzit în seara asta. Și ce ați auzit? Am auzit că e mort un copil. Un nou născut? Da, nou născut, așa ce am înțeles. Și îi bănuit cineva că l-ar fi abandonat? Nu știu, n-am auzit. Și cine ați auzit că l-au găsit? Cum l-au găsit? Nici niște copii. Cum l-au găsit? Jucau? Zice că jucau aici fotbal. Jucau fotbal și zice că m-au găsit niște copii aici. Și-o chema poliția? Zice că o chema poliția, nu știu, eram acolo tocmai în jos, dar nu stau aici. Și dumneavoastră, numai după ce a venit poliția ați văzut? Da, după ce a venit poliția, dar numai aici am fost eu, acolo nu m-am dus. Nou născut. Ce cu el? O să am urmărit, nu știu, l-o țupat ceva, nu știu. Unde l-au găsit? Acolo, în șură. Dar îi ia cuiva șura aia sau? Da, da, ăsta, ia le cineva, dar o măs dincolo. Ia mă spui. Domnul Călin, nu-i duceți asta la taie să vin. Da, da. Și ce știți, cine l-au găsit? Păi, niște copii jucau la fotbal aici și l-au aflat acolo, știi că le-au măs mingea. Uh-huh. Le-au sărit mingea și l-au aflat acolo. Dar era acoperit cu ceva sau în fân? Nu, era în fân, basama, după cât am auzit și eu. Și ce ai auzit, te-ai bănuit cineva? Nu știu, încă nu știu nimic. Ce e în cutie? De ce vă duce la poliție? Am auzit, dar de unde știu ce-o găsit copiii? Ce-ar fi găsit copiii? Ce-ați auzit? Am auzit că a fost un nou născut acolo aruncat. În șură? În șură, da. Și ce știi, se bănuiește cineva? Nu știu, că n-am de unde să știu. Mă scuzați acum că... Am auzit acolo că nu știu ce a fost în șură, dar eu nu... Ce a fost în șură? Eu știu, un copil, știu șură. Copil mort? Eu nu l-am văzut. Deja voi zice că eu vii la biserică, n-am văzut nici nu s-o, nu s-o discuta, nu știe nimeni de aici din zona cui ar putea fi. Nu știu, n-am auzit. Eu o să-mi ai bătrână, nu mă... Și cine l-au găsit? Niște copii aici jucându-se fotbal. Cum l-au găsit? M-au găsit acolo, s-au jucat cu mingea aici și... Din întâmplare l-au găsit mort în șură. Le-au mers mingea în șură? Da. Și cum era copilul? Cum vă zici că era? Era împachetat în ceva? Ce? Într-un batic. Și aruncat acolo. Și bănuiți pe cineva? Poliția bănuiește pe cineva? Nu știm. Asta una nu știm. Nu se știe. Ce spuneți de ce a făcut femeia asta cu era copil? Ce să spunem? Că a avut o inimă foarte rea. Păcat. Să-l fi dată la cineva. Sună-mă mai târziu tu un pic. Să-l fi dată la cineva, să-l fi pusă pe scări sau la ușă la cineva că-l crește. Nu să-l arunce pur și simplu. De era băiat sau era fetiță? Nu știm. Nu ne-am uitat. Deci e revoltător ce-a făcut. Da. În orice caz, după părerea mea, să fie pedepsită. Să vadă cum e să mori, să nu știi că... Cum îi se trage? Să tragă și alăturea, cum o tras un copil să sufere. Cum ai găsit? Păi am dat mingea de fotbal în șură și am mers o luăm cu un prieten. Și l-am găsit acolo și prima dată am crezut că e păpușă. Și după aia m-a chemat pe un prieten care era major și mi-a spus că nu e păpușă, că e un copil. Te-ai speriat? Un pic. Ne-am dus toți trei, ne-am dus la domnul aici și să dea telefonul la poliție, să vină. Bun.